Bun găsit tuturor! Luna septembrie va fi din punct de vedere astral o perioadă mult mai bună. Spre finalul lunii, două planete vor avea un tranzit favorabil. Este vorba de planeta Venus, responsabilă de confortul și bunăstarea de zi cu zi, și planeta Mercur, gestionarea comunicării și gândirii fiecăruia dintre noi. Care sunt posibilele sectoare de viață afectate sau avantajate pentru fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. O stare nejustificată de nervozitate îți poate strica destul de mult starea de bună dispoziție pe care ar trebui să o ai dacă vei merge într-o excursie sau la o petrecere. Acasă, în schimb, spiritul tău pacifist îți va aduce împăcare și bună înțelegere cu anumiți membri ai familiei cu care nu prea te-ai înțeles bine în ultima vreme. La locul de muncă vei avea numai bune rezultate datorate unor decizii bine gândite. Evenimentul lunii va fi reprezentat de un act de bine prin care vei putea ajuta pe cineva să iasă dintr-o situație dificilă sau să evolueze într-un anumit domeniu, iar pentru această faptă bună, dacă o vei face, destinul te va recompensa din plin cândva în viitor. Taur. Vei avea numai probleme în plan profesional. Asta dacă vei avea nejustificat o atitudine ostilă și irascibilă față de anumiți colegi de la locul de muncă. Dincolo de asta, vei primi una sau mai multe vești bune ce privesc un capitol de viață important pentru tine și astfel poți face schimbări în planurile tale de viitor. În același timp, vei reuși să scapi de o problemă de sănătate, asta după ce vei face mai multe drumuri scurte și dacă vei avea dialoguri fără ascunzișuri cu persoanele care te pot ajuta. Realizarea lunii va consta în dobândirea unei despăgubiri sau al unor valori materiale rezultate dintr-o dispută judiciară. Gemeni, dacă îți vei asuma inutil prea multe riscuri, vei înregistra o nereușită într-un domeniu destul de important pentru evoluția ta în viață. Cu toate acestea, dacă vei fi autorul unor fapte bune, vei declanșa conjuncturi de viață care îți vor fi favorabile în diverse domenii, deoarece prin aceste acte de bine față de cei din jurul tău se va activa karma ta pozitivă. Totodată, mai multe decizii bine gândite, adaptate realităților actuale, îți vor aduce o majorare a câștigurilor rezultate din munca și efortul tău. Evenimentul central al lunii va fi constituit de rezolvarea unei probleme de sănătate care te supără de lungă vreme. Rac. Dacă vei avea nejustificat un comportament plin de impulsivitate față de anumite persoane din preajma ta, se va activa karma ta negativă, adică plata pentru anumite fapte rele din viețile tale anterioare, și vei trece astfel prin conjuncturi de viață mai dificile în diverse capitole de viață. Pe de altă parte, cu ajutorul spiritului tău diplomatic, vei înregistra un succes într-un domeniu important pentru evoluția ta în viață. În același timp, te vei bucura de un sprijin material consistent de la cei din jurul tău. Evenimentul primordial al lunii va fi legat de partenerul de viață. Acesta poate avea o realizare importantă care îți poate schimba viața în bine. Leu, dacă te vei lăsa ghidat de ambiții nu prea bine gândite sau mai exact încărcate de egoism, vei înregistra pierderi semnificative în bugetul tău personal, generate de cheltuieli nejustificat de mari, mai ales dacă încerci să intri în atenția celor din jurul tău. Totuși, dacă vei avea o atitudine cooperantă, vei fi sprijinit de toată lumea în direcția rezolvării unei probleme de sănătate. Totodată, cu mai multe drumuri scurte, vei rezolva o chestiune ce ține de obținerea unor documente sau aprobări oficiale. Realizarea principală a perioadei va fi plecarea ta într-un voiaj de plăcere sau participarea ta la o mare petrecere, prilejuri în care te vei distra de minune. Fecioară, escaladarea unui conflict pe care l-ai cu un membru al familiei nu va aduce decât la creșterea tensiunii nervoase din cadrul căminului familial. Chiar și așa vei reuși să pleci într-o excursie în care te vei simți bine. Totodată, comunicarea intensivă și eficientă îți va aduce o realizare într-un domeniu important pentru parcursul tău în viață. Succesul cel mai important al lunii va fi marcat de dobândirea unei sume considerabile sau al unui bun material cu o valoare mare, sau este posibilă o creștere semnificativă a veniturilor obținute din valorificarea muncii, a inteligenței și a talentului tău. Balanță. Graba nejustificată te va aduce în situația în care îți vei pierde unele documente importante, cardurile bancare sau chiar telefonul mobil. În același timp, datorită imprudenței, poți provoca defecțiuni ale unui mijloc de transport de care ai mare nevoie. Dincolo de asta, la locul de muncă vei obține numai rezultate bune datorate abilităților tale de negociere prin care îi mobilizezi pe cei din jurul tău. Dacă vei face anumite fapte bune prin care vei împărtăși cuiva unele informații importante pentru acesta, vei activa karma ta pozitivă și te vei bucura de conjuncturi favorabile în diverse domenii. Realizarea lunii va fi un sprijin consistent pe care vei reuși să-l obții de la persoane cărora le-ai câștigat de curând încrederea.
Scorpion, dacă vei avea un comportament plin de impulsivitate, îi vei face pe cei din jurul tău să se distanțeze de tine. Iar în momentul în care vei trece prin momente dificile, nimeni nu te va sprijini. Cu toate acestea, vei avea ocazia de a ajuta pe cineva din jurul tău să iasă dintr-o situație dificilă, lucru pentru care destinul te va recompensa din plin cândva în viitor. Acasă, buna comunicare pe care o ai cu întreaga familie nu va aduce decât confort și bunăstare pentru toți cei din casă. Evenimentul principal al lunii se va petrece în plan profesional. Cel mai probabil vei înainta pe scara ierarhică de la locul tău de muncă. Săgetător, dacă vei avea nemotivat un comportament agresiv față de partenerul de viață, îl vei face pe acesta să se depărteze de tine și astfel relația de cuplu va fi destul de greu de reparat. Pe de altă parte, atitudinea ta simpatică te va ajuta să recuperezi o datorie mai veche sau o despăgubire. În același timp, vei avea ocazia să ajuți pe cineva din jurul tău cu informații de care acesta are mare nevoie. Și pentru această faptă bună, destinul îți va aduce cândva în viitor circumstanțe favorabile în diverse capitole de viață. Evenimentul central al lunii va fi în legătură cu familia și casa. Un succes obținut de un membru al familiei te poate ajuta și pe tine în parcursul destinului tău. Capricorn, printr-o atitudine agresivă, în mod nejustificat vei face rău cuiva din jurul tău, dar pentru această faptă deloc bună, dacă nu vei evita să o faci, destinul îți va aduce cândva în viitor conjuncturi de viață mai nefavorabile, pentru că totul se plătește. Totuși, dorința ta de mai bine îți va aduce creșterea câștigurilor obținute prin muncă și efort. Spre finalul lunii vei reuși să faci mai multe aranjamente avantajoase pentru a pleca într-o scurtă vacanță. Realizarea principală a lunii va fi în conexiune cu o informație prețioasă pe care o vei primi și prin valorificarea căreia vei progresa în viitorul apropiat. Vărsător, din cauza unei atitudini mai imprudente sau al unor decizii pripite, vei trece prin anumite evenimente din care vei rămâne cu unele probleme de sănătate. În schimb, abilitățile tale de negociator îți vor aduce un important sprijin în acțiunile tale din partea celor cărora vei reuși să le câștigi încrederea. În același timp, vei acorda mai multă atenție dialogurilor pe care le vei avea cu partenerul de viață, lucru care va duce la creșterea încrederii acestuia în tine și la o mult mai bună relație. Evenimentul lunii va consta în activarea karmei tale pozitive și astfel te vei bucura de mai multe conjuncturi avantajoase, dar această activare nu se poate face decât prin intermediul unor fapte bune sau evitarea unora rele. Pești. Atitudinea ta irascibilă îți va aduce pierderi materiale, deoarece nu vei mai putea încasa o sumă de bani sigură care trebuia să ajungă la tine. Anumite persoane deranjate de comportamentul tău nervos vor refuza să te sprijine. În altă ordine de idei, atenția pe care o vei acorda partenerului de viață va duce la consolidarea și înviorarea relației de cuplu. Totodată, prin negocieri inteligente, vei reuși să mobilizezi anumite persoane din jurul tău să te sprijine în derularea unui proiect important pentru tine. Realizarea principală a lunii va fi un progres, o victorie obținută într-un capitol de viață important pentru împlinirea destinului tău. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Dar există reguli și consecințe.